Salutare toată lumea, numele meu este Alex și astăzi ne vom juca Minecraft Pocket Edition singuri pe un server pe care o să-l aveți în descriere. Meciul începe în 30 de secunde, uitați și IP-ul pe chat. Și de data asta ne jucăm singuri și mai târziu ne vom juca cu Gabi, Dragoș și Alin. Pe canal am două videoclipuri cu Hide and Seek și o să mă joc și Survival Games pe acest server. Mă omoară, frate! Pleacă, nu mai veni. Dă-mi pace. No, păi n-ai cum, mă. Te urmăresc ăștia în continuu. Iară fac videoclip de 30 de minute și nu mă lasă să-l uploadez. Deci, da. Sper să am noroc și pe mapa aceasta. Să joc un meci de ăsta. Dacă pierd, din nou, opresc filmarea. Adică nu, dacă eu sunt 4 minute, cam așa, mă opresc, filmez până la 12 sau 14 minute. Am vrut să postez Hide and Seek, da. Asta, am vrut să postez Survival Games, dar am postat Hide and Seek, că n-am câștigat niciun meci de Survival. Aseară am câștigat unul, dar nu știu de ce nu mă lăsa să postez videoclipul pe YouTube și în final am reușit, să trebuie să-i dau oprit forțat, după aia am mers și acum filmez Survival Games și astăzi o să postez două videoclipuri de Survival Games, unul singur ăsta și încă unul cu prietenii mei. IP-ul de la server o să-l aveți în descriere. Filmăm de 3 minute. Meciul începe. Văd că nu e niciun hacker, cred. Văd că am noroc. Meciul o să-l postez chiar dacă nu o să câștig, că n-am postat niciun meci de Survival Games pe acest canal până acum. Doar că mai urcă unul. Trece play.
tip l-am omorât și mi-i bătuse cu cineva în zonă. N-avea nimic important. Nu știu că eu în ce stai. Oh, perfect. Nu să-mi fac sabie de iron. Să nu mă face puțin. Nu văd cineva că se bate acolo. Hai că nu mă vezi, nu mă vezi. Nu, ce prost. Bine că nu mi-am făcut. Bravo, bă, mi-ai luat și iron. Bă, mi-a dispărut și armura, frate. Cum o mai urc eu vere acolo? Oh, nu mai pot să mă urc. Eu mânca. Hai că mâncă de la nefăcut. Al meu. Bă, du-te vere, bă, dar îl omoram, frate, dar ce căcat, mă, că nu pot. Am eu lag de să duce el așa în direcții, nu? Mișcă el mai repede ca mine. Hai, frate, mă lași. Dacă și eu am lag acum, mai și mănâncă. Că se bate din nou cu ăla. Ia vină, mă, ești hacker. Păi cum? Să nu fiu. Hai vină, dă-te în gura mea. Faceți și timp, mă. Așa, asta e cu mine. Tu nu ești hacker, nu? Cum nu te ajung, mă, din urmă, mai ai timp să și mănânci?
Și-a luat toporul înapoi. Hai frate, mă lași. Hai că ești mort. Hai calm. Până minute nici. Tot eu iau pe partea asta altă. Și n-am nici armură. A fugit. Mi-o dă la spawn armură. Uite. Ia vino. Am câștigat! Deci cam asta a fost tot pentru azi, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!